Hei, neața lume, numele meu este Gamer Mortal și bine v-am găsit la, să spunem, un fel de serie de Minecraft. Nu știu dacă o pot numi așa. Sunt pe un server de Minecraft destul de tare și mereu cu oameni și avem posibilitatea de a juca survival. Faza un pic mai nașpa este că unele lucruri le-a făcut prietenul meu, adică am jucat cu un prieten pe serverul ăsta și a pus el niște cufere, niște furnale. Faza nașpa este că eu nu pot să le deschid, trebuie să-mi dea el permisiunea sau ceva de genul, o comandă există pe serverul ăsta și ca să poți deschide lucrurile altuia. Oricum, serverul este foarte tare și mă gândesc să încep o serie pe el de survival. Are și survival games, însă nu o să fac survival games. De ce? Păi lumea nu prea intră pe serverul ăsta, pe survival games. Faza e cu serverul ăsta, e un server de toate. Are survival games, parkour, la care eu nu pot să întrec de începători, dar în fine, nu știu, am lag și nu pot să joc. Lucru cam, na, nu prea ok. Și e cam nașpa. Da, am lucrat cu un prietenaș și pe la pe la ce? Pe la casă. Bine, el n-a făcut mai nimic, eu am făcut toată treaba practic. De fapt, m-a ajutat destul de mult, el fiind tipul care a spart floricele și care a vopsit sticla. Iar serverul este de Minecraft 1.7.5. Da. Deci dacă nu aveți Minecraft 1.7.5 nu puteți juca. De fapt, mă rog. Ok, hai să-i dăm drumul. O să iau niște semințe ca să mai completez cât de cât la la ferma mea acolo. Ok. Iar prietenul meu l-am pe Steam. O, Doamne, Spider Jockey sau parcă așa se numea, nu mai știu pentru că n-am jucat de foarte mult timp Minecraft și na. Dar hai oricum să da, Spider Jockey parcă se numea. Hai să mergem! Fraiere! Fraiere! Nu mi-a... Du-te, dracu. Nu mi-a dat nimica. Și faza destul de nașpa, să spun, care mi s-a întâmplat mie pe acest minunat server a fost așa. Lucram frumos la casa aia, nu știu de ce, dar prietenașul meu vrea să fie asta foarte colorată, geamurile. Hai să fac și bone meal, să cresc pe acei puțin. Ferar! Vreau să plec pe cealaltă. Ok. Și sunt cam singur pe ce, mă? Pe faza, pe lumea asta de survival. Pe moment. Și faza e de genul, mapa asta e foarte, foarte mare. Ok? Și mulți își fac case în diferite zone
De exemplu, hai să zic, îl cheamă Căta pe prietenul meu, ok? Ca să nu mă mai tot bâlbâi atâta. Există un I Love Skrillex? Zicea el I Love Skrillex. Șobolanul ăla. Ok, hai să dăm. N-am lemn. Fuck! O să-l iau și pe ăsta. Ai mă, frate, o bucată mai întrebe. Faza nasoală care mi s-a întâmplat pe serverul ăsta. Știți, eram așa pe survival, la ce frumos, lucram la casă, că tot am început eu să vorbesc despre ceva și am uitat să continui. Și vine unul, îl chema parcă Nebesos, tot felul, mai intră nesimțiți din ăștia, foarte nesimțit tipul ăla. Avea armură full de diamond și sabie cu sharpness și cu fire aspect. Mulțumesc, Doamne Dumnezeule, că vedeți că am destul de uzat armura de diamant din cauza nesimțitului ăla. A venit și a început să a vrut să mă omoare. Deci așa, fără motiv. Deci ăla a fost de-a dreptul un nesimțit. Deci chiar a fost un nesimțit. Și dacă vă întrebați de ce mi-am făcut barca, păi am prietenul lui Cătă și-a făcut casă undeva prin zona aia și vreau să merg pe la el pe acolo. Nu! Ok. Noi ne-am dus destul de departe, generează deodată. Da, uitați aici și-a făcut el casă. Nu i-am dus foarte departe. Aproximat pe acolo, pe undeva pe acolo. Așa. Ia să vedem. Ok. A făcut pe aici prietenului Cătă pe foarte multe lucruri mișto. Nu pot să umblu. Da, asta e faza. Nu pot să umbli deloc. What? Sugi. What? Da, și nici nu poți să spargi blocurile altcuiva. Lucru ăsta mi se pare ok. Ăsta e skin-ul prietenul meu, Andy 339 îl cheamă. Dacă îl vedeți pe servere, joacă destul de mult. Pot să-i folosesc nicovala? Nu o să fac. Du-te, mă! Nu, dă-mi înapoi. Are și fermă de cactus, da, foarte fain. Ia, pot să iau un cactus? Nu, nu pot. Apoi, hai să ne întoarcem la frumoasa noastră bărcuță. Și cer scuze, dar sunt un pic răcit. Unde mi-a lăsat barca? Uite aici, mă. Știam eu că era prin zona șinelor de... Intrăm așa. Ui, băgăm turbo. Bă, da...
the Nu! Ok. Ok. Așa, am uneltele destul de uzate. Hai să vedem, ce vreau eu să fac? O să fac al doilea etaj. Ta-da! O strănut. O să-mi oprească un pic microfonul. Gata, îmi cer scuze. Da, v-am zis, sunt răcit și e cam nașpa. Ok. Să am nevoie de încă un topor de piatră. Aveam 2 bucăți de lemn. Ce am făcut cu ele? Really? Hai, lasă, home. Ok, așa... uite că am 2 topore. Să le combin, poc. Uite că s-a făcut aici un uit. Plantăm înapoi sămânțele. Și dacă avem noroc, poate găsim și niște găini. Hai să mergem aici. Ar fi o idee bună să mai alerg, că nu mai am mâncare. Bobby! Eu sunt Bobby. Bobby. Neînfricatul Bobby. Stați un pic. Ok. Așa. Acum o să mi se udă pantalonașii. Aoleo. Aoleo! Mi-mi ruginește diamantul. Da, aici e podul meu din nufere. Nufere. Auzi la mine. Doamnife. What the... Ok, asta e casa unui alt player. V-ați zis, lumea își face casă pe aici. Și e destul de nașpa când îți pică un bulănos din ăsta care are de toate. Iar eu sunt la câțiva metri de tipul ăsta. Și nu-mi place asta. What the... Bă, dar mulți și-au mai făcut casă pe aici, mă? Mă, urâților. Pot să o sparg? Sunt malefic. Asta e mina tipului. Ia tipului ăla șmecher. Și am lag de la focul ăla, care era mai înainte. O să fiu nesim. Ce are, mă, ăsta pe aici, mă? ID. Liniște, mâini. Dacă intră la pe server și mă găsește aici, am trage o bătaie de mă, o să mă usture.
Mamă! Mamă! Feral! Oh, au! Tipul ăsta are de toate. O, pot să-i sparg? O, da. O, da. Repede să ne cărăm de aici. Eu sunt nesimțit. Cu N mare. Dacă vine ăsta aici, o să-mi distrugă toată casa, dar în fine, o meritat. Ia stai, hai să merg un pic înapoi. Shit! Marș! Să merg aici și am să-i acoper acolo, ca să nu știe că eu am fost aici. Acum mă simt rău față de tipul ăsta. Ia să iau eu nederecul. Acum mă simt prost față de tipul ăsta. Pentru că el ne-a lăsat nouă mob spawner-ul lui, iar eu l-am distrus. Sunt o persoană oribilă. O să îl reconstruiesc de cât. Samrald. Eu n-am fost aici. Șt! Tăceți din gură. Nu mă părăți. Dacă mă părăște cineva, îl spânzur. Tăceți din gură, dar nu mă părăți dacă veniți și voi pe server, ok? Parcă voi v-ați uitat, dacă... Zic asta de parcă s-ar uita cineva la videourile mele, sincer, acum. Uite așa... Nu pot să vin aici.
Ce-i comenii? Uite așa. Foarte frumos. Firar. Mai am nevoie de lemn. Survival Games! Hai să mergem și noi la Survival Games. Nu. Poate, cine știe. Asta o să fie așa, o să fie un video în care vă voi prezenta ce și cum legat despre serverul acesta. Vedem dacă putem să mergem la Survival Games. Da, iar aici o să am nițel lug. Stai, mă! Doamne, să-mi pun toate astea la loc. Că eu le pierd. Back. Așa. Hunger Games. Stai, ele erau de la Survival Games. Oricum, Hunger Games și Survival Games de același lucru. Da, iar acum am avut foarte mult lag. Arena 1 in game. Yeah. Pot să intru? Ferar. Acum trebuie să aștept, nu? Shit! De ce am intrat aici? Game starting in 30 seconds! Zece! 5, 4, 3, 2, 1. Uitați, chestul, a meu! Așa, fugi! Cine a zis că eu nu fac Hunger Games? Uiii! Cred că o să încep o serie de Hunger Games. Run! Pac. Chestia asta e așa de fun. Pentru că, dude, sunt chesturi peste tot. Ui, chest lângă chest. Înapoi ce să mai faci? Nici nu știu de ce mai au astea. Se iau astea totuși, pentru că să las asta și asta. Oh, uite acolo, uite-l. Oh. Așa, și o să iau și papuci.
Mi-a rupt nițel picioarele, dar nu-i bai. Ce aici? Chest! Eu sunt total rupt de ceilalți. L-a luat. A fost cineva. Super. Uite, așa încercăm și noi niște Hunger Games. Mamă, dar câte chesturi, frate, sunt unul lângă altul. Imposibil să nu le vezi. Îmbunătățire. Pac. Și astea să le arunc. Pentru că I don't need them. Hai și la ăla. Cred că l-am luat, dar nu-mi pasă. Ba, nu l-am luat. Uite, avem tonică. Uite, avem tonică. O, bere, bea un pic. Mă scuzați, mi-a sunat telefonul. Hai să vedem ce mai găsim noi pe aici. Aoleu, stai că eu n-am mâncare. Run! Uite, hai să-l omorâm. Fiera. Hai că-l omorâm. O, da! Tip-jet! Da. Avea... Așa, hai să dăm. N-am nevoie de asta. Astea le țin. Pot ajuta pe alții, iar eu nu vreau. Astea n-am nevoie. Astea n-am nevoie. Tipul avea arc. Shit! Asta a fost pe lângă mine. Cred, nu știu. Dar am omorât pe cineva. Și dacă o să murim și noi... Stai. Sigur. Nu-mi place consuma asta. Ok, astea nu ne trebuie. Mâncare. Ok, hai să pun aia, să fac aici supică. Pac. Ce... Doamne, ce prost sunt, am uitat că astea nu se... O să mă moare, m-au omorât toți, nația. Căcat. Mai mergem o dată. Disconnect. Da, deci cam asta este serverul acesta. O să vă las în descriere IP-ul serverului dacă vreți să jucăm împreună. Și cam da. La revedere. Bye bye.